E noua metodă de pârlit găini, tata? Nu e veche metoda. Ah, dar ce la... După vremea rațelor, când avea rațe. Nu așa, Alexis. Uite, îmi pare La rău că ți-am bordei așa făceați? Nu, făcea cu paie sau cu ziare. Eu. Păcat că nu se înregistrează și mirosul. dat. Îl filmezi? Da. Mamă, dar Uite ce ce-o vedetă ești. Oh, zici că ești ăla din, cum îl cheamă, Bear Grylls din Sălbăticie? Cine? Bear Grylls, cum îl cheamă pe ăla? Ăla e tâmpit, frate, deci eu nu mă compar. Nu mai da așa, bunică, jos, nisic. Alexoco, uite ce-i dă bunicul, mă. Uite, îi dă bunicul, uite, un cioc aici. Vrei? Vrei? Nu mai filma toate zdrențele. Vrei să-i dea bunicul, mă, asta, cap de... Struț. cap de